Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună, mai ales că în ultima, cred că am o săptămână de când n-am putut să public, am avut niște probleme cu ochii și ochii sunt importanți. Dar acum sunt alături de voi și m-am gândit ca să nu pierdem și această săptămână, totuși să recuperez un pic din ea și să fac această lectură care intră cumva de pe 8 până pe 12 iulie. Inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, fiind o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor abonaților mei dragi, a tuturor celor care aveți răbdare, care mă susțineți și care, nu știu, dați dovadă de înțelegere atunci când eu nu pot fi alături de voi cu lecturile mele obișnuite. Așa că mii și mii de mulțumiri pentru înțelegere, pentru răbdare și pentru susținere. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei din Scorpion, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi în perioada 8-12 iulie. Ia să vedem. Dragii mei dragi, deci avem ceva care eu aș spune că se deblochează. Ceva se blochează, ceva se deblochează prin ceva neașteptat, care vine în viața voastră și care vă dă motive de, eu aș zice, de bucurie. Avem cheia care ne vorbește despre o deblocare de șanse, o deblocare a unui acces, o deschidere poate către ceva nou sau o eliberare de ceva vechi, de o constrângere din partea cuiva. Este un simbol care ne vorbește de o soluționare, da? O situație care se deblochează, apar oportunități noi, posibil, nu știu, o nouă casă, o nouă mașină, o nouă afacere, un nou magazin, da? Cumva închiderea sau încheierea unei etape vechi care ție nu îți mai servește și obținerea unui control, a unui acces la ceea ce tu îți dorești. Cum vor veni aceste lucruri? Păi pe neașteptate, așa cum se cade să vină în general pentru voi, dragilor din Scorpion, atunci când vă așteptați mai puțin. Avem aici plicul care ne vorbește de o surpriză, ceva care se dezvăluie și care vă ajută foarte mult în deblocarea unei situații. Eu aș spune că sunt în mare parte vești bune, informații care ies la suprafață în mod surprinzător, o descoperire, o noutate care apare brusc în viața voastră și chiar anumite secrete care ies la iveală. Sau, de ce nu, anumite cadouri neașteptate, situație care se dezvăluie așa fără să fiți avertizați. Care, din câte văd eu aici cu delfinii, vă aduc o stare de bine. Vă aduc o stare de bucurie și o cooperare mai bună, poate, cu anumite energii, momente plăcute, o energie pozitivă care vine în viața voastră și care vă schimbă starea de spirit, așa, vă face mai veseli, nu știu, că poate veni prin intermediul prietenilor, al familiei, al unor conexiuni sociale sau pur și simplu atrageți acea karmă pozitivă de care cu siguranță mulți dintre voi aveți nevoie. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion?
Scorpion în perioada 8-12 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun. Și avem Marea Preoteasă, Asul de Spade, se vede clar aici ceva neașteptat, Lumea, și o Regină de Monede, și aici avem surpriza perioadei. Hai să le și clarificăm. A spune că pe partea relației și a profesiei, a vieții voastre profesionale se vor întâmpla lucruri destul de importante. Haideți să vedem. Clarificăm Marea Preoteasă pentru dragii mei din Scorpion, perioada 8-12 iulie. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm Asul de Spade. Ceva legat de bani aici. Asul de Spade, te rog, clarificăm Asul de Spade. Doamne, ce multe sunt, ce multe sunt. Hai să le lăsăm așa. Clarificăm Lumea. Lumea care vă și reprezintă și pe voi și toate zodiile fixe. Clarificăm Regina de Monede. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem. Pe parte profesională, ieșiți în sfârșit dintr-un 8 de spade, dar ieșiți mult mai înțelepți. Acest 8 de spade pe partea asta muncii îmi vorbește de anumite blocaje pe zona asta muncii, o lipsă de opțiuni pe care poate, în care, nu știu, ați traversat situații în care voi nu vedeați o soluție la o anumită problemă profesională, la lipsa jobului, poate, și simțiți așa că sunteți prinși, poate, de ce nu, poate chiar într-un loc de muncă care nu vă mai aduce niciun fel de satisfacție sau într-un proiect anume care nu merge așa cum v-ați fi dorit voi și ați ezitat să luați o decizie. De ce? Pentru că probabil o anumită teamă de schimbare v-a făcut să stagnați în același loc, tocmai că din această cauză au început să apară tot felul de îndoieli și să vă cam autoblocați. Acum nu e de mirare, pentru că voi fiind un semn zodiacal fix, în general cam opuneți rezistență când e vorba de schimbări. Chiar dacă de multe ori se întâmplă ca situațiile să curg așa în viața voastră și în final schimbările chiar veți ajunge să faceți schimbări majore în viața voastră, tocmai din cauza cât vă opuneți mai mult acestor schimbări, ele vă vor împinge să evoluați, vreți, nu vreți. Lucru care se întâmplă, se pare, și pe zona asta a muncii. De ce? Avem Marea Preoteasă care ne vorbește în primul și în primul rând de instinct. Instinctul pe care voi se pare că vi-l veți asculta, mai ales când e vorba de decizii. Veți alege doar, e ca acea idee, știi, dom'le, știu ce am pățit, nu mai vreau să trec, chiar dacă fac această schimbare, totuși să o fac cu cap și să țin cont de experiențele mele din trecut. Și atunci veți alege doar acele proiecte care știți că vi se potrivesc cel mai bine, nu doar pe cele care aparent sunt foarte atractive la prima vedere. Veți observa foarte mult în această perioadă ce fac ceilalți și asta o veți face foarte atent înainte să vă implicați, nu știu, într-un proiect nou, într-un job nou. Da? De ce? Pentru că vreți să înțelegeți mult mai bine situațiile, vreți să vă documentați foarte bine înainte de a începe ceva nou sau înainte de a da un răspuns. Posibil unii dintre voi chiar să se gândească să înceapă un studiu, un curs
chiar și online, de ce nu, sau începeți să citiți anumite materiale care să vă ajute să vă specializați poate pe un anumit job. Veți face lucruri, veți fi mult mai atenți la ce spuneți, planurile voastre le veți ține pentru voi, veți fi mai buni observatori și mai puțin vorbăreți, ca să spunem așa. Pe partea banilor acest as de spade ne vorbește de o clarificare a unei situații financiare. Cum? Prin faptul că veți înțelege foarte bine, foarte exact cum stați cu bănuții, chiar puteți lua o decizie financiară importantă, da? Dar nu oricum. O veți lua în deplinătatea facultăților mentale, ca să zic așa. O veți lua ținând cont atât de riscuri cât și de beneficii. Este o decizie importantă legată de bani. De unde provine? Păi, cred și eu. Provine de la un 5 de spade, arcanul major, lumea. Ați avut o perioadă în care când ziceați că merge bine, parcă atunci vă lovea ceva. Cel puțin pe partea banilor. Lucrul ăsta s-a cam terminat. Nu știu dacă aici a avut ceva de văzut, o anumită energie, pentru că cinciul ăsta de spade pe partea banilor îmi vorbește de pierderi. Pierderi sau situații tensionate pe zona asta financiară, din cauza unor dispute, din cauza unor parteneri poate de afaceri care v-au cauzat anumite pierderi temporare de bani sau dificultăți cauzate de anumite decizii pripite, orgolii, cheltuieli neprevăzute sau conflicte. Dar se pare că aceste lucruri s-au terminat, avem judecata care ne vorbește de șanse ca voi să corectați anumite greșeli făcute anterior. Avem hotărâre foarte multă, nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva, poate aveți și ascendent pe această zodie sau, mă rog, voi adaptați, dar carul în această situație vine cu o foarte mare hotărâre. Din câte văd eu aici, e o situație din trecut legată de bani, unde tind să cred eu că și aici poate voi ați fost hotărâți, dar ceva nu v-a convenit, ceva v-a lăsat, ca să zic așa, un pic dezamăgiți. Ori o energie din această zodie, ori pur și simplu voi ați urmat un plan destul de clar. V-ați calculat banii destul de bine. Dar probabil aici s-a făcut o greșeală, s-a făcut. De ce? Pentru că avem un 10 de spade. Un 10 de spade care îmi spune că cât ați fost voi de bine angrenați, de bine calculați, ceva a apărut aici care v-a dat peste cap finanțele. Nu știu, că ați avut o pierdere, că ați avut o cheltuială neașteptată. A fost o sumă de bani care ori a trebuit să fie dată, ori a fost pierdută. Da? Și știți și sunteți conștienți că e o sumă de bani care nu știu eu cât de tare va mai putea fi recuperată. Toate aceste lucruri duc la acest as de spade, la un as de spade, așa cum am mai spus, în care, indiferent de ce decizii trebuie să luați, sunteți, le vedeți mult mai clar, știți exact la ce vă înhămați, totuși aveți mare grijă la, cum să spun eu, să nu continuați anumite conflicte legate de bani. Da? Să nu... vedeți cum este sabia asta, are două tăișuri. Adică acționați cu rațiune, cu logică și nu vă lăsați angrenați în tot felul de conflicte legate de bani, pentru că atunci riscați să acționați impulsiv și să vă pierdeți un pic din rațiune. Dar în general așa aș spune că
sunteți mult mai calculați. Adică v-ați învățat lecția, cu alte cuvinte. Pe partea relației avem lumea. Și dacă unii dintre voi vreți să plecați într-o călătorie departe, poate chiar din zona în care vă aflați, din țara în care vă aflați, într-o altă țară, de ce nu? De ce? Pentru că avem un 10 de bâte. Există aici, se pare că relația voastră a fost supusă la un moment dat ca o oală sub presiune. Ori că ați avut foarte multe responsabilități, vi s-au pus prea multe în spate, sau a trebuit să gestionați niște probleme în relația voastră, în familia voastră, și aceste probleme au cam căzut, rezolvarea lor a cam căzut în spinarea voastră, lucru care v-a făcut a crescut presiunea pe voi, responsabilitatea pe voi și ați fost destul de stresați și destul de tensionați, lucru care a dus această tensiune și în sânul poate al relației voastre, să simțiți că purtați parcă tot greul relației și asta să vă facă să vă simțiți epuizați. Avem totuși acest arcan major care îmi vorbește totuși de o anumită satisfacție, exact ca și cum ai zice, dom'le, măcar nu a fost în zadar, pentru că toată această tensiune, toată această greutate se termină. Poate veți hotărî să mergeți împreună, nu știu, într-o călătorie mai lungă, sau poate că există o anumită satisfacție, ajunge o anumită satisfacție în sânul relației voastre. Aveți o bucurie comună, da? E ceva, o realizare pe care o puteți aduce voi, o pot aduce partenerii voștri, dar care cum să spun, această bucurie, după cum bine vedem aici, se celebrează uniform și exact ca și cum ai spune, în sfârșit pot să mai arunc și eu din sacea pe care tot căram în spate, toate acele responsabilități. Așa că nu este rău deloc. Cei care sunteți singurei, nu știu dacă zodiile de pământ vă spun ceva, Taur, Fecioară sau Capricorn, avem aici o regină de monede, o energie foarte atentă, în mare parte atentă nu doar la bani, ci foarte atentă în primul și în primul rând la cei de lângă această energie. Este acea energie pe care eu o numesc mama tuturor răniților, acea energie care e acolo atunci când ai nevoie de sprijinul, de ajutorul ei. Cum am mai spus, e reprezentată de zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, vine de la un 4 de monede. Cineva foarte stabil, cineva care într-adevăr pune destul de mult accent pe partea materială. Acum puteți fi voi, dacă aveți lună, Venus sau ascendent în zodii de pământ, nu e obligatoriu, dar cu atât mai mult, a spune că sunteți mult mai precauți, mult mai atenți pe cine permiteți să intre în viața voastră. În general preferați persoanele stabile, responsabile, serioase și de ce? Pentru că vreți să vă protejați sufletul, inima voastră. Da? Și să vă asigurați că relațiile voastre viitoare sau relația voastră viitoare va fi una sigură. Tocmai de aceea apare această energie de pământ care îmi vorbește de o persoană care se simte bine așa cum este. Are o stabilitate personală, are o viață organizată, are o anumită independență materială, dar de asemenea să știți că are dorința unei relații mature, serioase și care poate apărea în viața voastră sau este de interes pentru voi. Și uite care este surpriza. După cum bine vedem,
Aici avem un 10 de bâte, aici avem un 10 de bâte. Așa că tind să cred că pe partea asta a relației, într-adevăr, surpriza pentru voi este tocmai finalizarea acestui 10 de bâte. Se pare că vine de la un 7 de monede și de la un rege de bâte, care are o anumită influență. Regele de bâte reprezintă zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, cineva cu care voi poate cu acest 7 de monede ați avut răbdare, ați, cum să spun eu, ați așteptat, ați investit în acest personaj poate și a venit momentul ca acest 10 de bâte să ajungă la final. Da? Toate aceste limitări, toate aceste poveri pe care le-ați dus, aceste responsabilități, în sfârșit să se încheie. Pentru că trebuie să vă spun că 10 de bâte nu ne arată de fapt de cât de greu ne este, ne arată de fapt că urmează un final de etapă grea, care vine probabil cu acest rege de bâte și cu răbdarea pe care voi ați avut-o în tot acest timp. Haideți să vedem și care e mesajul pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru perioada 8-12. Mesajul pentru dragii mei din Scorpion. Foarte interesant. Ia să vedem, avem numărul 3, numărul 8, numărul 11 și 38. Interesant. Cumva praf de stele s-ar numi și spune așa. Intuiția voastră va curge foarte liber și vă va putea ajuta, vă va arăta ceea ce aveți nevoie vis-a-vis de o anumită situație importantă pentru voi. Dragii mei, un lucru important. Atunci când privești stelele, îți oferi un moment de liniște și de concentrare. Intuiția ta va curge mai liber și îți va dezvălui ceea ce ai nevoie să știi despre situația prin care treci. Cumva nu ne spune neapărat că trebuie să ieșiți voi afară și să stați să priviți la stele, deși și asta poate fi o experiență frumoasă până la urmă. Cumva vă invită să vă opriți puțin din agitația de zi cu zi, să vă liniștiți mintea și să vă acordați timp pentru a reflecta. De ce? În astfel de momente profunde, intuiția voastră devine mult mai clară și chiar puteți să găsiți răspunsuri pe care în mijlocul tumultului cotidian, al zgomotului din timpul zilei și al emoțiile pe care le traversați, nu le puteți observa. Așa că uneori soluția nu vine atunci când alergăm după ea, ci atunci când ne oferim aceste clipe de liniște. Așa că cred eu că factorul important al acestui mesaj este acela că trebuie să vă liniștiți mintea, să priviți lucrurile cu mai multă detașare, mai multă perspectivă și atunci răspunsurile încep să apară aproape de la sine. Așa că, dragii mei din Scorpion, cam acestea au fost mesajele pentru această adevărat scurtă perioadă de timp. Mă bucur tare mult, mi-am revenit. Aveți grijă cu insectele în perioada asta. Eu am fost înțepată de fapt de o insectă, nu știu ce a fost, cert este că mi-a făcut ochii cât cepele și a trebuit să fac tratament antibiotic.
pentru a-mi reveni. De-aia nici n-am fost aici și n-am putut să fac lecturile pentru voi. Așa că aveți grijă, asta e, sunt căldurile astea excesive, nici măcar nu știi, dacă nu e țânțar normal, e tigru, e nu știu de care, aveți grijă de voi. Eu vă mulțumesc oricum că ați fost alături de mine, că ați avut răbdare până acum și desigur vă mulțumesc pentru prezența voastră la această lectură, iar până data viitoare când cu siguranță ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.